Salut toată lumea și bine v-ați la nou episod de Brawl Stars. Nu cu Alpai, că nu s-a strâns like-urile. 20 de like-uri nu s-a strâns, că nici nimeni nu s-a uitat. Dar am văzut ceva pe Brawl Stars, am intrat eu așa, ia să văd, mă. Am intrat și ne-am văzut că se bagă un nou cum să zic, nu gadget, carte de-asta, un nou jucător. Și am văzut că stăm aici, uitați, în 20 de ore, da, și 51 de elemente o să se bage. Acum, ia sunt la toate, sunt curios. Nu sunt la toate, dar care are skin? Cred că are și asta, da. Am zis bine. Și nu de atât, și am văzut că mai a lăsat Megabox-ul, dar Max de la mamă, vă dați seama, am deschis eu Megabox-ul recente, dar nu contează. Codul mă dă de ce nu înțeleg. Codul mă dă în pe shop. Stăm aici și la 3 Megabox-uri, că eu am făcut încă un am făcut 10, mi-a picat la toate 6 și hai să vedem la asta. Am Mădălin pe shop și numai așa, când filmez, 5. Nu, când filmezi numai 5, dar eu o să cumpăr ceva să așa. Un pică. Dar și poate facem 80 de gemuri, adică 79. Ia unde? Așa aici. 10, 40, 50, 60, 70 și 80 la 44. N-am cum să ajut, dar dacă știți, mamă, ce skin șmecher. Deci, băieți. Aici am ajuns la 43. Nu prea m-am mai jucat așa mult. Abuz. Nu prea m-am jucat așa mult. Eu sunt. Nu știu ce vreau să zic. Avem pe aici. Avem 2 de uneori. Dar are 102 de trofee. Puțin. Ia, și 1017. Bun. Nu prea mai juca Brawl Stars pentru că mi-am chef. Am zis să deschid. Bun. Știu că a fost foarte scurt episodul ăsta, dar n-am chef să mă joc. N-am deloc. Eu acum nu mă joc jocul ăla. Cum se numea? Foarte acum. Am așteptat că n-am energie. Și eu la jocul ăla, voi v-ați uitat, dar nu mă zici șmecheria asta. Dacă aveți și vă jocul, intrați pe joc. Îl descărcați mai întâi, după intrați. Și văd de la început, trebuie să iei lemne, să spargi, să alea, eu știu ce fel. Și după te duci și cauți. Și nu mai am unde să mă duc, că nu mai sunt. Da, și motocicleta poți să faci. Da, lăsați aia. Poți. Dar dacă v-ați dus în unele zone, puteți încă o dată să dați. Dacă ați găsit ceva și parcă nu stă la fel, dar asta altceva mai bun. Sau ori mai
stricat, să zic. Deci jocul ăsta, mie mi se pare șmecher, adică n-am ce să zic. Nu pot să zic că e foarte rău, e șmecher. Deci ziceți, nu, poate ziceți un gând, dar nu scrieți. Dar tu, de ce nu te joci așa mult Brawl Stars? Poate ziceți așa un gând, dar nu scrieți, am zis. Bă, deci eu am avut până acum pierdute 3 conturi, vreo 2-3 așa. Da, 2 am avut. Primul, am făcut schimb, aveam pe Leon și aveam vreo 5.000 de trofei și un prieten. Adică în formula mi-a dat cu 14.000 de trofei, aproape terminat jocul, mai avea foarte puțin. 14.000 de trofei, adică nu vorbește aici. Și l-am pierdut, n-aveam eu cont pe contul ăla și l-am pierdut. Al doilea, când să schimb telefonul și atât. Deci 2 conturi am pierdut. Vedeți, eu m-am jucat aici, adică iar ce calt nu pute, adică eu am crezut că ce calt. Am adunat eu pe aici așa, o roată, o daia motor, ce e ăla, șuruburi, rifut, ce fel se numește aia? Geanta e ușor. Roata am găsit la un player. Nu știu, așa știu că găsești la player sau așa, dar eu am găsit la player. Și aici mai am făcut cu scoci, parcă ați și voi ați văzut, și cu cutiile astea. Și știu că poate ziceți că tu ai șuruburi, da, și eu mai am 3 șuruburi, dar ca să te duci la o motocicletă, eu văd că una e reparată și una nu e. Și te duci aici și uitați. Da, șuruburile, stai că nu sunt la mine. Ce m-am speriat, am zis că s-au dus șuruburile. Am 2. Și scânduri de alea se face ușor. Dacă nu știți, vă zic eu acum. Cumpărați asta. Adică eu ce vreau să cumpăr. Cumpărați și faceți lemne de-astea. Și cu căței finei la tine, dar dacă puți, eu puteam și nu a venit. Că și eu la fel aș fi, dacă pute un om, de ce să plec la el, chiar dacă aș fi cățel. Bun, ne uităm câte energie am, că dacă am multă, vreau să mă duc și eu undeva. Să dăm și aici. Poate ne pică o armă. Sper. Poate ne pică o armă. Cine știe? Nu piston, dar și piston dacă îmi pică, sunt bucuros. Dar o armă, ceva. Eu am văzut armă. Eram pe lângă. Solo. Nu-mi place jocul. Vă place? Mai l-am descărcat. Acum vreo 2 ani. Un an. Un an sau 2. Bun, dăm la atache și să vedem ce ne pică. Da, de loc de relme nu putea să-mi pică sabia sau măruți în 50? Ia uitați, deci fraților, sunt o grămadă.
de săbii, de de-astea, dar îmi pică fix lemne. Eu nu înțeleg, adică, wow! Uitați lemne. Câte lemne am pe acolo? 45 și pe 30, adică nu glumim aici. Sticlă, am ce sticlă. Nu, le las acolo. Ce sete? Și energie de aici poți să vezi? Nu prea cred. Atunci dacă nu poți de aici, le ducem la aici. Și dacă țineți minte, parcă am fost la zona aia cu mașina. Dacă mă duc aici, încă o dată acolo, o să meargă să iau încă o dată. Ori mai stricat, ori mai bun. Ia uitați, eu am fost aici. Nu e greu. Dacă ai o armă sau un piston, e perfect. Și m-am dus și aproape eram să mor. Că dacă mă duc așa trec pe el, hop. Nu, n-am multă energie, am 18 se face acum. Uitați, dacă mă duc aici, 26 mai mult. Eu m-aș duce aici, că e mai ușor. Și dacă eu mă duc și aici, dar n-am energie. Cum fac să am energie? Ia uitați-vă. Dăm aici, chiar dacă nu am 24 energie, dăm aici și ne arătă ecran că 15 energie ne dăm plus. Dăm. Și putem să ne ducem. Deci, nu se pare șmecher jocul. Am zis că mă joc asta, mă joc acum jocul ăsta. Dacă și eu, dacă eram în locul lui. Da, de unde are atâți bani? Da, mă. Da, nu mai are. N-a făcut bine. Măcar mașina să nu schimbă. N-a făcut bine. Nu, sunt puțin răcit. Așa, nu pe ultimul, pe al doilea. Da, chiar că vrei să mă păcălești. Error. Ce error, mă? Am crezut că nu mai întâi. Ne ducem, hai să ne ducem. Și azi cred că luăm motocicleta, dar aia e nevoie nu pentru mine să mă plimb. Așa să fie. Și am văzut că jocul ăsta nu se termină așa simplu. E mai șmecher. Nu se termină așa simplu. Dar GTA 5. E cam veche, are vreo 7 ani dacă nu mă înșel. 6 ani, nu știu, cam așa, 7-6 ani. Are ceva. Eu atunci aveam 2-3 ani. Vorbesc serios, că eu dacă am 9... Oare da... cred că trebuia să mai aștept. Da, mă, trebuia să mai aștept. Să se facă zombii ăștia înapoi. Da, trebuia să mai aștept. Că eu acum am... Și să scrieți în comentarii ce fac cu botele astea, că văd că asta e deschisă și nu am. Scrie ceva în engleză, cred. Că nu știu în engleză. Trebuie să fac asta. Da.
Scrieți voi în comentarii dacă știți. Bun, atunci dacă aici nu merge, mai așteptăm. Salut, mi s-a părut. Nu prea cred că mi s-a părut. Și cine știe cum se face live? Cine știe cum se face live? Că eu aș face. Chiar acum. Deci chiar acum. Deci asta e puntă în asta. Chiar acum. Aș face un live dacă știe. Am să întreb pe unul cum se face. Dar dacă îmi zice, bine. Sau dacă știu să fac. Na, adică îi dai drumul și atunci asta basta. Bun. Aici, sincer să zic, cam mi-e frică. Fiindcă eu, Tita mai... Aici am fost de multe ori. Uite de cine nu-mi place, am dat fix acum. Nu te rog. Să mâncăm și noi pe aici. Și care sunteți curios de cine zic? Cred că ăsta. Să nu vină spre mine că nu e de bine. Nu că îl bat, că el mă face. Da, chiar că unde e? A dispărut? Era unul mare așa. Avea... Sincer să fiu, nu mai îl căutăm. Cred că nu e aici de fiecare dată. Zic eu. Aici mai am fost de câte ori. Am fost de multe ori aici. Și petrele astea. N-am văzut, chiar că. Deci dacă treceți pe aici, gata, pot să fac motocicletă. Ei, dar mai cont să ne iau spre ăla. Gunoi, hai repede că mi-e frică să nu vină cineva. Dai, nu zic în glumă. Sfoara nu prea. Haide și ăsta unde să la Petre, că am o grămadă. Și să fug. Asta e a doua mea dorință. Lasă-mă! Bun. Chiar mi-a plăcut aici. Nici zombie ăla nu era. Dacă era, nu mă bătea. Și nu doar zombie, era și un player. Am omorât și mi-a dat roata. Aia. Mă duc acasă. Acasă cu mine. Trebuie să dau vreo 2 reclame. Acum, uitați, m-am jucat, recunosc, mai am încă în joc, dar știu ce să faci, mă plictisesc de joc. Adică vreau în ce mai mult să am energie și să mai mă joc. Atunci nici să am
200 și nici să nu mă joc, adică nu plictiseam, nu mai știam, bă, nu știu așa și nu știam că mai poți încă o dată să zici, bă, dar oare jocul ăsta nu e așa, bă, cum mă, ai că cum să nu mai ai unde să pleci, pleacă încă o dată, ok? Și m-am gândit și am zis, ia să mai plec încă o dată unde am fost. Bun, mi-a dat, bun, ce simplu e jocul ăsta. Adică nu, mie cel puțin vă place, dacă vă place, nu uitați să lăsați un like. Then I got the hang of it and started winning some treasure. Finally had enough to open my own pawn shop and start selling all this stuff. And that's when I began cashing in some real coin. And now I can't stop playing. Ce fel se vede mașina? Zi și mama joc. Toală. Bun, toală, ce capac. E bun, intrăm, ne jucăm. Și facem motocicleta și când mai vine, bun, dăm și ne jucăm să vedem ce e acolo, că sunt foarte curios. Dacă nu e nimic. Adică, bă, dacă tu faci o motocicletă, ar trebui să fie roați pentru motocicletă, nu? Eu așa m-am gândit că ar trebui să fie de-astea pentru o motocicletă, că dacă ai acolo motocicletă. Mă gândesc, dar habar n-am ce e acolo, dar eu mă gândesc la zombie. Pardon, mă scuzați, foarte rău, pardon. Facem? Păi da, oare putem să punem? Facem, ok. Am făcut, nu îmi vine să cred, am făcut. Dar oare pot să pun? Wow, what? Trebuie un loc sar. Nu pot să pun aici. Dar nu pot să pun aici, vedeți? Da, înseamnă că trebuie să pun într-un loc mare asigurat asta, motocicleta. Bun. Cu acest semaforul, hai să construim aici. Vedeți că mai a făcut pe aici, Și piatra aia cred că se găsește greu. Bun, dacă am terminat cu șuruburile, să facem o cicletă eu. Așa. Să mai golim și din chestii. Nu aici pot să facem. Aici deloc, n-am pus șurub, chiar deloc. Piatra trebuie să țin și vopseaua aia. Apar n-am pentru ce te ajuta. Și eu să fiu acolo. Și asta, habar n-am ce e. Ce ușor se face. Dar vreau cușcă, cam căței și cine se face greu. Adică chiar am făcut odată, dar nu știam că trebuie să-mi apară așa. Cel mai important, bă, da. Nu, de ce țin sabia asta? Asta. Nu.
motocicletă. Punem și pe asta. Parc. Da. Acum nu mai rămâne să... Și cum motocicleta asta, dacă o facem, știți, asta e aia care poți să mergi cu ea. Adică nu gândiți-vă că eu m-am uitat, adică nu m-am uitat, nu sunt sigur dacă avea X sau nu avea. M-am uitat că de aici undeva am făcut un pod, de aici undeva. A luat motocicleta, că nu poți să urci pe ea, că ca un fel o ții lângă tine și mergi. Adică o pui pe aici undeva, mergi, te duci, aduci zombie, aia mă pui motocicleta aici, era un pod, pun motocicleta aici. Și dacă aia mă trage în ei, pau, aia să înțelegi la ce mă refer. Bun. Acum chiar că nu mai am chef de nici de jocul ăsta. Adică mai am chef, nu așa. Dar mai trebuie multe lucruri, mai trebuie. Roata, o găsesc eu. Cred că se găsește cel mai greu. Roata. Da, am găsit-o. Ăsta, adică ăsta ar trebui două, dar nu știu de ce e una. Și și aici ar trebui două. Da, e și pentru loc. Că am pus 4 genți. Adică cred că e full aici. Cred că e full. Pot să pun. Aici chiar nu e niciuna. Eu am o geantă acum. Că nu pot să pun 2, 3. Dacă aș pune cât aș putea. Dar ultimul ăsta, oare ce e? Ia uitați, piston. Wow, ce asta? Opa! Se face, nu pot să zic că ușor, dar lemnul ăla, ce e ăla? Ceva. În rest se face ușor. Nici asta nu se face ușor. Chiar am găsit-o de aia și aia am găsit. Și rupul cu... Wow, pe asta chiar că n-am găsit. Asta chiar am găsit, nu trebuie, chiar am găsit, da? Nu știu ce. Stați că astea sunt cu level. Vedeți? Și eu ce level am? Level? Unde scrie levelul meu? Să știu că nu. Level? Scrie aici. Level up. Level știu ce fel se face. E foarte simplu. Să omori, să tai. Dar level up. Și ce level am? Face glumă cu mine sau încearcă să mă enervează? Level 1, level 1, level 1. Lemnul mai bine asta. Confirm. Mi s-a dus 10 de alea? Sau... Habar n-am. Wow, ăsta cu ce? Casca asta chiar am avut-o. Adică, da, ăsta n-am avut. Ăsta chiar am avut, tot costumul, cred. Tot asta. Piston. Chiar încă cred că am. De ăsta la fel. Asta chiar că n-am avut.
pot să dau la pește, tu glumești cu mine. Opa, și chiar am de asta. Nu e așa de greu făcută. Am 6 de alea, scoci, fac eu, am dormat ceva. Mamă, vapor! Cum să faci? Dai pe mașină. Da, asta chiar era să împici. Și să mai încerc. Uitați, că am văzut acolo. Nu, 3 minute. Și cam atât a fost cu acest episod. Sper că v-a plăcut. Unde mă văd? Camera întoarsă, dar de unde să știu? Bun. Cine e ăsta? Eu nu știu cine e. Oare cine e? Cine e? Eu nu cunosc pe ăsta. Cine e oare? Dar nu știu cine e. Nu știu. Habar n-am. Dar eu nu vorbesc așa. Eu vorbesc, uite așa. Bun, cam atât a fost cu acest episod. Bă, dar chiar că nu știam cine e. Nu știu cine e. Da, nu știu, habar n-am cine e. Dar, nu știu, m-a speriat așa dintr-o dată. Și are altă voce. Nu? Are altă voce. Bun, mă scuzați, a venit sora mea mai mică și n-am avut să fac, că am dat surpriză, dar n-am putut. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să strângem, haide vreo, nu știu, câte like-uri să se strângă, da, dacă dați voi like, se strângă multe like-uri. Multe like-uri o să se strângă dacă voi apăsați pe butonașul de like.